Am ceva delicat să-ți spun. YouTube-ul este plin de clipuri cu cât am învățat eu pentru rezidențiat, cum am învățat eu pentru rezidențiat, de unde am învățat eu pentru rezidențiat, de unde fac grile. Toată lumea vorbește despre întreg procesul, despre cât de greu este, despre ce sacrificii trebuie să faci, dar nimeni nu-ți citește efectiv materia. Adică poate că avem 100 de metode de împachetat un sandwich, dar nimeni nu stai efectiv o felie de pâine sau nu ți pune ceva pe ea. Și știți ce? Eu una aș fi avut nevoie de asta. Așa că mi-am zis, o fac eu. Și Ride or Teeth o să devină locul unde găsești și capitolele pentru rezidențiatul la stomatologie, citite simplu, direct, fără floricele, fără povești lungi, doar cu intonație încât să nu adormi, pentru că am găsit niște audiobook-uri pe OLX la care efectiv le pun și mă culc. Ideea mi-a venit pentru că iarna e mai greu să filmezi conținut moto, știți, e frig afară, plouă, drumurile sunt ude, ninge, nu e vibe-ul ăla de aventură. Și m-am gândit, oare cum pot să folosesc timpul ăsta să fac ceva și plăcut și util? Așa că m-am inspirat din cum am învățat eu pentru admitere, din clipurile Anabelei care m-au ajutat enorm atunci. De ce? Pentru că aveam un job în IT și nu aveam timp să citesc, efectiv. Și m-am gândit, de ce nu există ceva similar și pentru rezidențiatul la stomatologie? Așa că iată-mă aici pregătind o serie ca să fac cumva materia mai accesibilă. Am realizat că de multe ori noi studenții știm exact ce vrem, sau cel puțin credem că știm. Ne fixăm pe o specializare, ne facem planuri de viitor, despre cum va arăta cariera noastră de succes. Avem planuri clare. Vreau specializarea X, vreau să profesez în clinica Y sau în orașul Y, dar ce faci dacă nu intri unde ți-ai dorit? Și, sincer, asta m-a bântuit așa o perioadă. Am avut momente în care mi-am zis, dacă nu prind ceea ce vreau, e clar că am dezamăgit-o pe cea mai importantă persoană din viața mea. Pe mine. Profund. Știi momentul acela când presiunea nu mai vine de la ceilalți, ci de la tine, pentru că tu ești persoana care își setează însuși standardele, dar după ce am stat și am analizat toată situația, mi-am dat seama că ar trebui să-mi schimb perspectiva. Și mi-am zis, ok, nu contează la ce rezidențiat intru, contează să prind unul. Să fiu eu acolo, să învăț și să construiesc ceva de la zero, fără să mă las prinsă de stres inutil, pentru că nu are sens. Și asta e abordarea pe care vreau să ți-o transmit și ție. Să nu te definești printr-un rezultat perfect, ci prin întreg procesul de a merge mai departe. Și acum să vorbim un pic despre presiuni, pentru că sunt peste tot. Presiunea vine din societate. Trebuie să fii cel mai bun, trebuie să excelezi, nu trebuie să te oprești niciodată. Familia, oricât de bine intenționată ar fi, adaugă un ceaun de presiune, o presiune imensă. Știm că poți mai bine, știm că poți mai mult și clasicul, noi avem încredere în tine, dar ai grijă să nu ne dezamăgești. Și deși în România avem avantajul că poți profesa fără rezidențiat, cumva dacă nu-l iei simți că nu e destul. Ai senzația că dacă îl pici sau nu e ce vrei, ai ratat ceva, că ceva îți lipsește și aici, sincer, societatea este destul de crudă. Dar știi ce am realizat? Că trebuie să te concentrezi pe ceea ce contează pentru tine, nu pentru ceilalți, ci pentru tine. Uneori mă întreabă unii oameni cum pot să îmbin timpul pentru pasiunea asta cu facultatea și cu jobul. Adevărul e că mi-a echilibrat cumva învățatul această pasiune și am știut de la început că dacă vreau să filmez motoare liniștită,
și să fac ceea ce îmi place, trebuie să țin facultatea în parametri optimi. Așa că am optimizat lucrurile mai mult decât credeam că pot. Și ghișe, a funcționat! Dar să nu crezi că n-am avut momente în care lucrurile au scăpat de sub control. În primele 3 luni, de când începusem să fac Reels, o zi întreagă de filmare ducea la un singur reel. 4-6 ore pentru 15 secunde? Absurd, nu? La un moment dat, incidentul cu bătrânica m-a forțat să iau o pauză. Și deși a fost neplăcut și am fost foarte supărat atunci, m-a ajutat să-mi dau seama că trebuie să trag frâna de mână când simt că lucrurile îmi scapă de sub control. Apoi, vara asta, când am ajuns la burnout, am mai povestit despre asta în clipul precedent, dar a fost momentul în care mi-am dat seama și mi-am spus că nu poți să le faci pe toate, așa că am început să mai deleg. Am realizat că dacă vrei să faci o treabă bună pe termen lung, trebuie să accepti că ai nevoie și de ajutor. Și acum, între noi doi, tu simți vreodată că lucrurile îți scapă de sub control? Că presiunea pe care ți-o impui singur e mai mare decât presiunea celor din jur sau decât ar trebui? Sau te compari constant cu ceilalți, chiar dacă știi că nu ar trebui? Dacă da, lasă-mă să spun ceva. E normal, e uman, dar e important să știi când să te oprești, să respiri și să-ți spui: nu trebuie să fac totul perfect, trebuie doar să merg mai departe. Zen! De ce fac acest proiect? Ca să îți ofer ție ceva concret, ceva ce eu mi-aș fi dorit să găsesc, materia citită și să pot să am și cartea în față fără să o car după mine. Simplu, direct, cu intonație cât să nu adormi, dar fără nimic inutil. Aici, pe Ride Ortiz, o să ne concentrăm împreună să facem o treabă, pas cu pas, capitol cu capitol. O să împart capitolele mai mult la început, ca să văd cum funcționează, pentru că mie mi se pare că attention span-ul nostru de acum este de maxim 10 minute. Dacă dai clipul pe viteză ori 2, poți să duci 2 clipuri, dar momentan consider că 10 minute sunt suficiente per clip. Evident că o să existe pauze între secțiuni, cu o mică surpriză că nu se putea să nu. De ce acest proiect este diferit, din punctul meu de vedere, este diferit pentru că nu o să spun ce să faci, nu o să mă laud cu cât am învățat și nu o să încerc să te motivez cu citate inspiraționale. Am observat că cei mai mulți fac rezumatul la tot procesul lor, ceea ce este super util și probabil o să fac și eu chestia asta după ce îmi iau examenul de rezidențiat. Dar până atunci vreau să-ți ofer ceva care chiar să te ajute acum, în prezent. Și, de ce nu, să mă ajute și pe mine când am chef să-mi recitesc din carte. Știu că procesul este greu, știu că te simți singur și de multe ori și că ai impresia că toți ceilalți sunt mai pregătiți decât tine, dar realitatea este alta. Fiecare din noi are dubii, fiecare din noi se simte copleșit. Rezidențiatul nu este despre a fi perfect, este despre a face pași mici, constanți și despre a rămâne perseverent. Și dacă asta înseamnă să îți pui căștile și să dai play la un clip, la cineva care îți citește materia și tu să reții asta, atunci așa trebuie să fie. Nu trebuie să fie ceva complicat. Te las cu gândul ăsta. Nu trebuie să faci totul perfect. Nu trebuie să mulțumești pe toată lumea și tot ce trebuie să faci este să mergi mai departe. Și dacă simți că lucrurile îți scapă de sub control, respiră, regândește, ajustează. Nu este vorba despre un examen, este vorba despre cum înveți tu să te construiești ca viitor medic și crede-mă că ai toate resursele ca să reușești. Până data viitoare, nu o să vă zic asfalt uscat pentru că e ud și plin de frunze.
Pa, pa!